Bună ziua, doamnelor și domnilor! Avem plăcerea să prezentăm o emisiune, spunem noi, deosebită, dedicată unirii principatelor române. Sunt Gheorghe Firțac și împreună cu distinsul meu coleg și bunul meu prieten, profesor dr. Liviu Lazar, vom dezbate din punct de vedere istoric această temă. Domnule profesor, stimate coleg, să începem cu începutul. Vorbim despre unirea principatelor ca un eveniment foarte important de la mijlocul secolului al XIX-lea, un eveniment care schimbă destinul românilor și care marchează momentul de început al constituirii statului național unitar român. Dar cred că în timp ar trebui să coborâm un pic mai mult, pentru că ideea de unitate națională are o vechime semnificativă, chiar din Evul Mediu putem spune. Da, să ne gândim la faptul că, în ciuda separației celor trei țări române și a faptului că ele erau sub dominația unor puteri străine, legăturile dintre românii de o parte și de alta a Carpaților, în special cele economice, au persistat încă din Evul Mediu timpuriu. În perioada luptelor anti-otomane, în perioada cruciadelor târzii, dacă putem să spunem așa, iarăși a fost o luptă comună a românilor împotriva turcilor. Dacă ne gândim la Iancu de Hunedoara, iată un alt erou al locurilor noastre, el a fost cel care a creat pentru prima dată ideea unui front comun anti-otoman, în care a vrut să includă și Moldova și țara românească, încercând să susțină la tronul acestor două țări domnitori cu care ar fi luptat împreună împotriva turcilor, și acest lucru chiar s-a realizat. Dacă ne gândim la Vlad Țepeș, dacă ne gândim la Bogdan al II-lea, voievodul Moldovei și așa mai departe. Iată deci că încă din timpul acestor cruciade târzii, în mintea oamenilor politici a încolțit această idee care era normală și logică a unor țări care vorbeau aceeași limbă, aveau aceeași credință, obiceiuri și așa mai departe. Să nu uităm momentul cel mai important, momentul Mihai Viteazul, la 1600, când se realizează pentru prima dată unirea politică a celor trei țări române. Nu vorbim de o unire în sensul modern al cuvântului, o unire a națiunii, ci, la fel ca și Iancu de Hunedoara, Mihai Viteazu a gândit un proiect de luptă anti-otomană și poate chiar anti-habsburgică în unele momente, pentru ca să se realizeze un vechi regat al Daciei. Aici dăm voie puțin să intervin, să specific un amănunt semnificativ. În scrisul istoric românesc s-au scris mii, poate zeci de mii de pagini despre Mihai Viteazul, și pe bună dreptate, în mod evident, dar pentru sufletul meu și cred că pentru sufletul multor absolvenți de istorie, memorabile sunt paginile din Supplex Libellus Valachorum al regretatului academician David Prodan. Nouă, David Prodan, din punct de vedere efectiv, nu ne-a fost profesor, noi l-am cunoscut și l-am și vizitat atunci când am absolvit, dar din punct de vedere spiritual, pentru istoriografia românească, mai ales pentru generațiile care au absolvit Universitatea Babeș-Bolyai de la Cluj-Napoca, rămâne un patriarh al scrisului istoric românesc. Și el surprinde cu o acuratețe deosebită, exact ce spuneai mai înainte,
că momentul Mihai Viteazu nu este neapărat un moment național în sensul propriu al cuvântului, dar oricum el prefigurează această idee și este poate punctul de început. Nu întâmplător, Nicolae Bălcescu în Românii sub Mihai Vodă Viteazul reușește să aducă în prim plan acest element. Și sigur, momentul Mihai Viteazu în plan spiritual este continuat de iluminism, de școala ardeleană. Aici aș interveni spunând exact cum suna capitolul din lucrare, fapta și moștenirea lui Mihai Viteazu. Poate nu fapta în sine a fost atât de importantă, cu toate că a fost un moment extraordinar, dar moștenirea a fost mai importantă, pentru că a dat românilor această idee că, iată, se poate și, într-adevăr, așa cum ai spus, generația iluministă, apoi generația romantică de la începutul secolului al XIX-lea au valorificat simbolul acesta lui Mihai Viteazu pentru a declanșa mișcarea de emancipare națională a românilor, care, într-adevăr, se va finaliza cu cele două mari etape, unirea de la 1859 și apoi cu unirea de la 1918. Aici vreau să intervin cu rolul școlii ardelene, o perioadă care mie îmi este foarte dragă, pe care am cercetat-o cu ocazia împlinirii stagiului de doctorat, referindu-mă la legăturile iluministe româno-maghiare, legături culturale, la divergențe, la convergențe, pentru că trebuie să analizăm din toate punctele de vedere. Dar ceea ce este de remarcat este faptul că în plan spiritual, iluminismul și în special școala ardeleană prin Samuel Micu, Gheorghe Șincai, Petru Maior, Ioan Budai Deleanu, de ce nu chiar și Ioan Molnar Pioariu, care nu a fost istoric, a fost medic, dar din punct de vedere spiritual s-a încadrat în această dinamică iluministă pe care ne-a prezentat-o atât de frumos un profesor care ne-a fost drag tuturor. Ne referim la regretatul Pompiliu Teodor, academician și originar din județul Hunedoara. Academician și originar din Hunedoara. Iată, de fiecare dată facem recurs la aceste pământuri hunedorene, ai cărui fii suntem și noi, amândoi. Școala ardeleană, prin tot ce au scris reprezentanții acestui curent iluminist, a realizat o sinteză a originii românilor, în primul rând, și în același timp a unității românilor, idee care derivă practic din originea comună. Sigur că înainte de ei au fost și alții care au subliniat acest lucru, Miron Costin, Dimitrie Cantemir, dar în mod sintetic și aș spune elaborat, școala ardeleană a fost cea care a adus în prim plan această idee și extraordinară. Și că a fixat în conștiința românilor această idee a unității de neam. Să ne gândim la lucrarea lui Petru Maior, Istoria pentru începuturile românilor în Dacia, cum era scrisul original. Iată, recursul acesta istoric la vechea Dacie, la regatul Daciei, care pe parcursul secolului al XVIII-lea, dar mai ales al XIX-lea, va fi discutat chiar și în cancelariile europene. Să nu uităm de acel proiect al țarinei Caterina a II cu crearea regatului Daciei ca un punct care să blocheze, să spunem așa, granițele directe a celor trei mari imperii, Imperiul Otoman, Imperiul Habsburgic și Imperiul Țarist. Da, aici aș vrea să aduc o completare, mai ales pentru spațiul transilvanean, de fapt pentru spațiul transilvanean. Iluminismul se naște, iluminismul românesc transilvanean este o consecință evidentă, structural vorbind, a celor două diplome leopoldine care au
consfințit unirea cu Biserica Romei, care au creat școli românești, au trimis tineri la studii, la Colegiul Sancta Barbara de la Viena, la Colegiul de Propaganda Fide la Roma. Să nu uităm momentul Inocentie Micu Klein, episcopul unit al Bisericii Românilor Transilvaneni, care atunci când a scris el pentru prima dată un memoriu legat de vechimea și continuitatea românilor și de acordarea de drepturi pentru națiunea sa, el s-a referit la întreaga națiune română prin acel suplex libellus. Și sigur că toate acestea au un rol important, ele trebuie amintite, pentru că, practic, românismul în Transilvania, din punct de vedere spiritual, din punct de vedere scolastic, aș putea spune, renaște odată cu unirea cu Biserica Romei, care are un rol foarte important în exprimarea identității naționale. Da, și aș continua că ideile iluministe, așa de frumos reprezentate de școala ardeleană și apoi, dacă putem spune, chiar exportate în Principate prin August Reboniu Laurian și mulți alții care au activat în țara românească și în Moldova, nu? Au dus și, sigur că da, au dus și la crearea acestei generații romantice, curentul romantismului de la începutul secolului al XIX-lea, care se validează efectiv și în Principate. Și iată că sfârșitul secolului XVIII, începutul secolului XIX, Transilvania cu școala ardeleană, iar Moldova și țara românească cu generația aceasta romantică a lui Nicolae Bălcescu și a celorlalți corifei. Ei au redeșteptat conștiința națională și în Principatele Române, Moldova și Muntenia. Și au imaginat un proiect politic. Pentru că, cum să spun, secolul XVIII și XIX sunt secolele unor mari proiecte politice care în cele din urmă duc la realizarea unor fapte istorice extraordinare. Chiar avem o formulare în cărțile de istorie, la care am lucrat și eu, statul român de la proiect politic la realizarea României mari. Avem secolul XVIII, începând cu Inocentie Micu, școala ardeleană, începutul secolului XIX, mijlocul lui, avem acele proiecte politice în care se cere unirea, în care se cere independența, în Transilvania se refuza anexarea aceea la 1848 forțată la Ungaria și trec doar 11 ani de la Revoluția de la 1848 și avem deja prima realitate istorică a statului național român modern. Dar n-aș trece prea ușor peste aceste proiecte politice. Ele au fost formulate explicit în programele Revoluției de la 1848. Să ne amintim de... Da, să ne amintim că înainte de 1848, chiar și lui Napoleon I a fost trimis un memoriu acela în care se vorbea despre acea republică aristo-democraticească, care, sigur, poate părea naivă astăzi când ne uităm și o privim, dar... Nu, era după modelul republicilor aristocratice italiene. Era după modelul, dar pentru contextul românesc de atunci, zic, putea părea naivă, era, să zicem, într-o anumită măsură, ceva ce a fost definit mai târziu de Titu Maiorescu ca o formă fără fond. Dar din punctul de vedere al perspectivei, dacă judecăm, ca și memoriul Cărbunarilor, Ionică Tăutu și așa mai departe. Dar sigur că e bine să revenim la programele Revoluției de la 1848, pentru că, de fapt, din punct de vedere ideatic, ele reprezintă punctul culminant al manifestării acestor idei. Exact. Și dacă tot ai discutat despre
programele astea ale boierilor, să spunem că în perioada asta a războaielor ruso-austro-turce, sfârșitul secolului XVII, începutul secolului XVIII, începutul secolului XIX, au fost emise 40 de memorii marilor puteri, în care se cerea într-adevăr independența, depindea de context, alteori se cerea doar neutralitatea, dar mereu se anticipa în cuvinte potrivit, care nu erau stridente în fața marilor puteri și era strecurată și această idee a unirii. Și pe baza lor, a memoriilor boierești, să spunem faptul că țările române n-au avut o burghezie în sensul modern al cuvântului. La noi, rolul burgheziei a fost luat de această boierime patriotică, dacă putem să spunem așa, grupată în așa numita partidă națională. Nu? Boierii patrioți care doreau înlăturarea domniilor fanariote, nu? S-au grupat în această partidă națională și au avut și idei reformiste. Și bineînțeles că acești revoluționari de la 1848 au făcut și ei studii în Italia. Pe asta vreau să spun, că această boierime patriotică are mai mult un aspect de intelectualitate. Categoric. Trebuie să punem accent mai mult pe sensul spiritual al existenței lor decât pe sensul social și apartenența la o clasă economică, fie ea boierime, fie burghezie. Pentru că dacă îi privim pe fiecare luat în parte, până la urmă observăm că în quasi totalitate sunt practic niște intelectuali care sunt pătrunși de idealul național. Și care s-au sacrificat, au făcut închisoare și au distrus sănătatea, cum a fost Nicolae Bălcescu și așa mai departe. Însă am promis că revin la proiectele Revoluției de la 1848, generic numite Proiectul Politic Pașoptist, pentru că este cel mai amplu proiect. Pentru că la 1848 au fost 3 mari obiective. Obiectivul național, într-adevăr, unirea Moldovei cu Muntenia. Obiectivul social, să nu-l uităm, emanciparea țăranilor prin desfințarea Șerbiei, vom vedea cu despăgubire sau fără despăgubire, și obiectivele privind modernizarea statului, drepturile și libertățile cetățenești. Cel mai important și cel mai, cum să spun, pe care toată lumea l-a gândit a fost unirea Moldovei cu Muntenia. Dorințele Partidei Naționale a fost programul de la Cernăuți, în care se spunea foarte clar: unirea Moldovei cu Muntenia este cheia de boltă fără de care s-ar prăbuși întreg edificiul național. Deci, dă voie să te completez un pic. Vreau să spun, într-adevăr, această idee a unirii Moldovei cu Muntenia iese un pic în fața celorlalte idei. Categoric. Nu pentru că intelectualii și românii acelei vremi ar fi vrut doar unirea Moldovei cu țara românească, ci pentru că în contextul politic internațional aceasta a fost posibilă. Da. Și posibilă pentru că vom vorbi despre acest context. Aș mai spune și celălalt program de la 1848. Tot autorii revoluționari moldoveni, refugiați datorită prigoanei lui Mihail Sturza, pentru că în Moldova revoluția la începuturi nu a fost până la urmă încheiată. Principiile noastre pentru reformarea patriei, programul de la Brașov, autor Mihail Gogălnicianu în principal, nu? Spunea și e foarte clar despre unirea Moldovei și Munteniei într-un singur stat neatârnat românesc. Deci iată, se gândeau deja și la o perspectivă, pentru că într-adevăr un stat românesc puternic putea mai ușor să-și obțină independența față de Imperiul Otoman. Și au primit răspunsul de la Blaj: noi vrem să ne unim cu țara. Sigur că dacă. De asta, înainte de 89 se studiau revoluțiile separat. În momentul de față și la școală vorbim despre Revoluția Română de la 1848. Să nu uităm că a început mai întâi în Bucovina, după aceea în Moldova, a fost Revoluție în Banat. Nu mai vorbim de Transilvania, țara românească și Moldova. Toate aceste provincii românești gândeau că la un moment dat, și în mintea și a lui Hurmuzachi, de pildă, și a lui Eftimie Murgu și așa mai departe,
ca o primă etapă a transilvanenilor să se emancipeze națiunea română din Transilvania, după care să se gândească apoi că soarele răsare de la București, așa cum spunea Slavic mai târziu. Sigur, și practic aceste programe ale Revoluției de la 1848 demonstrează că deja din acel moment românii, din punct de vedere spiritual, erau deja uniți. Sigur. Nu se realizase încă unitatea în plan statal, în plan organizatoric, dar o unitate de idei exista deja din acel moment al Revoluțiilor de la 1848. Programele, practic, ilustrează cu prisosință acest lucru, care este foarte important în contextul a ceea ce a urmat în istoria românilor în a doua jumătate a secolului al XIX-lea și pe parcursul secolului 20, în prima jumătate. Să spunem că, în fapt, conștiința națională a românilor era deja bine ancorată, nu numai în rândurile intelectualității, ci și în rândul știutorilor de carte și poate chiar să nu mergem totuși prea departe spre masa țărănească, dar oamenii de la oraș, care erau obișnuiți cu comerțul de tranzit și așa mai departe, aveau această conștiință. Această conștiință românească, ea vine din vechime. Ea vine practic de la faptul că românii s-au numit pe ei înșiși cu acest nume pentru a se definitiva și a se delimita de marea slavă care i-a înconjurat. Conștiința aceasta românească, vedeți că slavii ne-au numit vlahi și de acolo volohi, blahi și așa mai departe, dar românii pe ei înșiși s-au numit români. Cu toate că în cancelariile occidentale, apusene, despre Valahia se vorbea chiar la unire, chiar în momentul unirii. Moldova și Valahia îi mai spuneau, nu Muntenia, pentru că cei din sud preferau să li se spună Munteni. Zâmbesc cu plăcere pentru că îmi aduc aminte, așa cum sunt sigur că și tu îți aduci aminte, ce dizertație ne-a ținut regretatul Hadrian Daicoviciu despre aceste semnificații ale cuvântului vlah, voloh și așa mai departe în acel curs de formare a poporului și limbii române. Aici vreau să mai subliniez eu o idee cu această osmoză ideatică de care ai amintit tu foarte bine și care a dus la cristalizarea conștiinței naționale a românilor. Trebuie să menționăm un lucru pe care poate unii nu îl înțeleg chiar foarte bine, dar asta nu înseamnă că trebuie trecut sub tăcere și nu trebuie evidențiat rolul pe care l-a jucat francmasoneria în Revoluția de la 1848, nu doar în spațiile românești și nu doar în mediile românești, ci în întreaga Europa. Este, poate să zicem, punctul culminant al unor dezbateri ideatice pe care francmasoneria prin lojile sale le-a propagat și, în mod evident, ea a avut, așa cum vom vedea și mai târziu, un rol foarte important chiar în procesul concret de realizare al unirii Moldovei cu țara românească. Lojile masonice din perioada respectivă era Steaua Dunării în România. Chiar Cuza fusese un membru al unei astfel de loji masonice, dar nu numai Cuza, au răspândit aceste idei avansate ale perioadei respective cu privire la liberté, egalité, fraternité din Revoluția franceză. Este de fapt tot o deviză masonică, masoneria punând accentul pe libertate, pe egalitatea între oameni, pe spiritul de întrajutorare, că de fapt acea frăție, asta înseamnă, este dincolo de o legătură de sânge între doi oameni. Frăția între doi oameni poate fi un sentiment de întrajutorare, de solidaritate și așa mai departe. Sigur, eu, pentru că am vorbit poate cu
atâta patos, să zicem, despre francmasonerie, vreau să precizez că eu personal nu sunt mason, vorbesc exclusiv din perspectiva istorică. Nu sunt mason pentru că așa s-a întâmplat probabil. Poate că dacă ar fi fost alte conjuncturi și alte împrejurări aș fi fost, dar asta în tema discuției noastre practic nu are nicio importanță. Am făcut această precizare doar pentru a reduce eventualele idei ale unora că ar fi vorba de un partipri în acest context. Da, eu aș adăuga, tot vorbind din punct de vedere istoric, faptul că toate revoluțiile epocii moderne au fost rodul acestei activități a masoneriei, pentru că Revoluția Americană, Marea Revoluție franceză, să spunem, momentul 48 s-a creat și o unitate în Europa, nu? Și a fost practic o revoluție europeană la 1848. Ele au fost numite și revoluții liberale, pentru că se ridicau împotriva absolutismului monarhic, aveau aceste idei nobile ale egalității, ale fraternității, într-adevăr, ale libertății, care sunt principii care sunt valabile și astăzi. Și tot atunci a fost lansată și ideea despre care astăzi se vorbește a Statelor Unite ale Europei și ideea unei apropieri a statelor europene într-o organizare mai mult sau mai puțin, să zicem, agresivă sau neagresivă, mai mult sau mai puțin apropiată și care să nu meargă până acolo încât să distrugă spiritul ancestral, fundamental al fiecărei națiuni în parte. Dar ideea cu Statele Unite ale Europei atunci a fost lansată și îmi aduc aminte că la sfârșitul secolului al XIX-lea sau începutul secolului 20, nu mai știu exact când, Lenin a avut o aspră filipică împotriva ideii de State Unite ale Europei, dar oricum în mod sigur, înainte de Revoluția bolșevică, a scris el un articol împotriva ideii de State Unite ale Europei. Sigur că da, pentru că divide et impera e mai ușor să stăpânești atunci când dezbini. Să revenim însă, într-adevăr, revoluționarii români, practic toți au făcut parte din mișcarea masonică. Bălcescu chiar a fost prezent în timpul Revoluției de la Paris din februarie 1848. Și brătienii. Și chiar a pătruns în sala tronului lui Ludovic Filip de Orleans. Și, practic, această revoluție n-a fost, cum spunea Bălcescu, n-a fost un export, n-a fost, Revoluția Europeană a fost doar ocazia și nu cauza Revoluției Române. Cauza Revoluției Române, spunea Bălcescu, rezidă în cele 18 veacuri de suferință a poporului român. Pentru că suferință și împilare exact, a poporului. Da, foarte frumos spunea după ce s-a încheiat Revoluția. De altfel, după părerea mea, cred că pe Nicolae Bălcescu îl putem caracteriza ca cel mai generos reprezentant al pașoptismului românesc, prin felul în care a analizat trecutul românesc și prin felul în care a găsit în trecutul românesc soluțiile necesare în prezentul pașoptist. Da. Acum, marea dramă lui Bălcescu a fost că el n-a apucat să prindă acele zile fericite ale Unirii. El a murit în 1853 la Palermo, răpus de o gravă boală la plămâni, contactat în timpul închisorii. Exact. Așa cum au prins Mihail Cogălnicianu, așa cum au prins brătienii, Cuza, Alexandrii și așa mai departe. Toată pleiada, de fapt. Toată această pleiadă, dar de aceea destinul lui Nicolae Bălcescu și rolul lui în istoria noastră trebuie evidențiat și din acest punct de vedere. Să revenim atunci la faptul că după Revoluția de la 1848, foarte mulți revoluționari au trebuit să ia calea exilului. Dar nici acolo, în străinătate, nu s-au oprit din acel demers pentru a realiza obiectivul esențial, unirea principatelor.
Dumitru Brătianu la Londra, la Paris a fost o pleiadă de revoluționari care au activat pentru cauza românească și iată că la un moment dat apare și prilejul. Apare acest război al Crimeei, nu? 1853-1856, când Rusia declară război Turciei, Anglia și Franța sar în sprijinul Turciei pentru ca a asigura acel principiu al echilibrului european. Se temeau de creșterea prea mare a puterii Rusiei. Este asediat portul și orașul Sevastopol din Crimea, nu? Războiul durează 3 ani de zile. Da, aici dăm voie să aduc o mică completare, să spunem că la începutul războiului Crimeei, pe tronul Rusiei era una dintre cele mai sinistre figuri ale absolutismului european. Mă refer la țarul Nicolae I, pe care Marx l-a caracterizat foarte plastic, după părerea mea, i-a spus jandarmul Europei, tocmai pentru faptul că el a avut o contribuție importantă în înăbușirea revoluțiilor pașoptiste, în special în Imperiul Austriac. Și aici, ca un, să zicem, un element de culoare, că în fiecare an, la 1 ianuarie, urmărim acel celebru concert de la Viena, care se încheie cu marșul lui Radetzky, care a fost un general austriac și a contribuit la înfrângerea Revoluției în Austria, a intrat în Viena și acel marș al lui Radetzky a fost scris tocmai în cinstea victoriei forțelor reacționare, dar iată că, din punct de vedere muzical, piesa este deosebită și ea, dincolo de simbolul pe care îl reprezintă, a rezistat de-a lungul timpului și poate tocmai din acest motiv foarte puțină lume știe cu ce ocazie a fost scris acest marș al lui Radetzky. Și sigur că Nicolae I avea și o oarecare aversiune față de țările române, din păcate. El considera, era un tip destul de închistat și destul de fixist în ideile sale și el tot timpul le spunea colaboratorilor săi că este suficient ca el să se înțeleagă cu Marea Britanie și să-și împartă ei sferele de influență în Europa. Se amăgea cu ideea că în felul acesta el dă Marii Britanii tot ceea ce dorește Marea Britanie, cu excepția strâmtorilor. Și bineînțeles că Marea Britanie tocmai asta nu vroia, ca Rusia să controleze strâmtorile, Bosforul și Dardanelele, și de aici decurgea și ideea cu omul bolnav, adică Turcia trebuia asasinat, adică să dispară Imperiul Turc în sensul acesta și să le ia ei teritoriile și influența pe care o aveau. Pe când Marea Britanie tocmai asta nu vroia în contextul epocii respective, adică al războiului Crimei. Și să nu uităm că la 1812 Rusia ne-a răpit Basarabia, nu? În contextul războaielor napoleoniene, deja în vremea lui Petru cel Mare se apropiase de granițele Moldovei, nu? În vremea lui Dimitrie Cantemir atunci a fost o prietenie între ei, dar nu putem dezvolta acum. Rusia anexează Basarabia. Rusia era, cum să spun, considerată cea mai reacționară țară a Europei. Numai că era considerată, chiar era. Da, ca lancerarele europene, așa. Se ajunge la Congresul de Pace de la Paris, 1856, în care, într-adevăr, dacă putem să ne exprimăm în acest fel, Rusiei s-a cam dat peste mâini. În primul rând, s-a desfințat protectoratul rusesc asupra țărilor române. Principatelor dunărene. Sigur că da, acel protectorat rusesc care le dădea dreptul să intervină efectiv în politica internă și în desfășurarea activității economice, sociale, politice. Să nu uităm că rușii au introdus acele regulamente organice, care, într-adevăr, au fost cât de cât un
început al parlamentarismului în viața politică românească, dar să nu uităm că la 1848, în țara românească, au fost arse în piața publică exemplare ale regulamentului organic și ale arhondologiei, acea cronică a rangurilor boierești, nu? Bine, acum regulamentele organice, știi cum au introdus un parlamentarism fără parlament. Bine, dacă, cum să spun, tocmai de aia nici n-a fost agreat de revoluționarii români și, da, vreau să spun că Rusia, prin puterea ei de puterea ei protectoare, să spunem așa, putea să intervină mai mult decât Turcia ca putere suzerană. Deci noi în acel moment, până la războiul Crimeei, de la tratatul de la Adrianopol, poate chiar mai devreme, după pacea de la Cuciuca-Inargi, s-a instaurat mai întâi, nu pe față, acest protectorat și după tratatul de la Adrianopol a fost foarte clar protectoratul rusesc. Convenția de la Balta-Liman. Sigur că da. Noi am avut o dublă subordonare. Iată că acum se desfințează acest protectorat rusesc, care lasă mai multă libertate românilor și mai mult se iau cele 3 județe din sudul Basarabiei, Cahulu, Ismailu și Bolgradu, acele 3 județe care controlau, prin care Rusia a controlat practic gurile Dunării și tot comerțul care se desfășura pe Dunăre și spre Marea Neagră, ceea ce era într-adevăr în avantajul marilor puteri. Și să nu uităm rolul acesta de prieten al românilor, al statului francez. Și al lui Napoleon al III-lea. Napoleon al III-lea, eu știu, contele Walewski, care era ministru de externe, propun tocmai în ideea aceasta unui stat tampon unirea principatelor ca un fapt progresist pentru această zonă bulversată de războaie ruso-turce în special. Și Rusia a fost practic adversarul cel mai înfocat al unirii Moldovei cu țara românească. Dar și dacă ne uităm bine, ea a încercat și prin biserică oarecum să influențeze această poziție a sa și să influențeze poziția moldovenilor. Pentru că până târziu, până la detronarea lui Cuza, au existat o opoziție în Moldova. Cum au fost convinși? Atunci nu era patriarhie, erau cele 2 mitropolii. Și mitropolia de la București devine mitropolie primară și cea de la Iași mitropolie secundară. Și atunci, ca să atragă și clerul ortodox din Moldova să adere la ideea unionistă, s-a spus că următorul mitropolit al Bucureștiului este mitropolitul de la Iași. Și de atunci, chiar și după înființarea Patriarhiei Române, s-a păstrat această tradiție, deși după dreptul canonic, oricare dintre episcopi și astăzi, oricare dintre episcopi poate deveni patriarh, dar s-a păstrat această tradiție a urcării pe scaunul patriarhal a mitropolitului Moldovei. Moldovei, sigur că da. Dar Rusia nu pe față, pentru că ea a fost pentru unire. Deci diplomatica a fost foarte, ca în toată perioada în relațiile cu noi rușii n-au fost pe față, împotriva unirii a fost Austria și Turcia, pentru că ele erau interesate ambele de spațiul românesc. Și atunci s-a ajuns la această idee, dom'le, hai să întrebăm pe români. Și s-au format acele adunări ad hoc, în care românii trebuiau să spună dorința de unire. Acele adunări care... Aici a fost meritul Franței și al lui Napoleon și al contelui Walewski. Ei au venit cu această idee. Hai să îi întrebăm pe români și să se facă acele alegeri. Aici aș interveni puțin spunând că asta este mentalitatea Europei. Vedeți că Europa ne-a ajutat în momentele esențiale. 1859, ne-a ajutat la 1918, la fel. Nimic n-am putut realiza în afara colaborării cu Europa și, dacă vreți, și cu America. Să nu uităm că Marea Unire de la 1918 este, și nu numai a românilor, a ceoslovacilor, a iugoslavilor, practic formarea tuturor statelor naționale. Refacerea statului polonez a fost urmarea celor 14 puncte a lui Wilson, președintele american. Să nu uităm lucrurile astea și să nu ne îndepărtăm de aceste state care dau tonul în politica internațională și, cum am văzut recent, încercăm să
negăm sau poate încercăm să diminuăm rolul acestor state în progresul statelor mici, așa cum este România. Cu niște lozinci absolut deplasate într-un anumit context, că, vai de mine, noi nu suntem colonie. Sigur că nu suntem colonie. Nu cred că există vreun român întreg la minte care să vrea ca statul român să fie astăzi o colonie a Uniunii Europene, a Statelor Unite. Mă rog, colonie nu în sensul propriu al cuvântului, ci în sensul că, să zicem, politica să fie dirijată de acolo și guvernanții României să facă exclusiv ceea ce li se cere și să zicem că li se impune. Dar o anumită coordonare cu structurile europene, cu structurile organizațiilor internaționale în care România este membră, este absolut necesară, nici nu se poate altfel. Pildă vie este tocmai această unire a Moldovei cu țara românească. Dacă atunci românii nu știau să folosească ocazia europeană și să fie în consonanță cu structurile europene din acea perioadă, sigur că nu s-ar fi putut realiza unirea Moldovei cu țara românească. Și aici vreau să subliniez un lucru. Astăzi, când noi vorbim cu atâta interes, să zicem, cu atâta mândrie patriotică despre acest fenomen, ca și despre alte fenomene istorice, și ni se pare că totul a fost așa de ușor, dar nu a fost chiar atât de simplu de realizat. Că dacă acea generație n-ar fi știut să exploateze realitățile concrete ale europenilor, ale europenismului din perioada respectivă, nu s-ar fi putut realiza unirea. Și aș spune că acea generație a fost majoritară, pentru că au existat forțe și atunci care au fost împotriva unirii. Să nu uităm de forțe puternice. Kaimakam Vogoride, pentru că Turcia a numit acei lopțiitori de domni, care erau Kaimakami, în Moldova, care turcii au promis că dacă în adunarea ad hoc nu se votează pentru unire, el va fi numit domnul Moldovei și așa mai departe. Dar atunci trebuie să venim cu completarea, să spunem Șerșela Fam, și să spunem că soția lui, Cocuța Vogoride, a fost o adevărată patriotă și dincolo de ceea ce soțul ei vroia să facă, împotriva intereselor naționale românești, ea a zădărnicit planul lui. Dacă nu mă înșel, ea era soră cu Costache Negri. Da. Gurile rele mai spun și despre altceva, despre o anumită legătură între ea și Cuza, acel colonel frumos, prefect de Galați al Covrului, cum se numea, dar rolul, într-adevăr, Vogoride a fost demascat prin aceasta, chiar de Cuza. S-a ajuns chiar la o discuție între Napoleon și regina Victoria, întâlnirea de la Osborne. Întâlnirea de la Osborne, asta a avut un rol foarte important. Iată, din nou Europa ne ajută, pentru că eram într-un impas. Dacă acel divan ad hoc ar fi rămas cum a falsificat alegerile Vogoride, atunci n-am fi avut unirea, pentru că Moldova se opunea unirii. Dar la Osborne s-a ajuns la acel compromis, nu, în care se anulează alegerile. Aici iarăși Napoleon a avut un rol important, pentru că el a convins-o pe regina Victoria și contele Walewski l-a convins pe lordul Palmerston. Exact. Acum, sigur, în Marea Britanie, deja din perioada respectivă, rolul suveranului nu avea foarte mare relevanță în viața politică și normal că regina accepta punctul de vedere al lordului Palmerston, dar regina Victoria s-a dovedit a fi favorabilă românilor și atunci, să zicem, și prin faptul că a fost străbunica reginei Maria. A fost un act, să zicem, avant la letră al ei acolo la Osborne, în mod evident influențată de unul dintre cei mai importanți prim-ministri ai Marii Britanii, mă refer la viitorul Lord Palmerston, pentru că atunci când era prim-ministru, el era membru în Camera Comunelor și abia mai târziu a devenit lord, după ce nu a mai fost prim-ministru. Sigur că da.
Și așa se ajunge la refacerea alegerilor pentru adunările ad hoc. Și în țara românească și în Moldova se țin aceste adunări ad hoc în 1857 și ele spun foarte clar unirea principatelor sub numele de România, dar mă rog, asta se va realiza mai târziu, neutralitatea pământului principatelor, în sensul că țările române să nu mai fie teatru de război. În orice război ruso-turc, asta însemna Moldova, țara românească ocupată de armata rusească, recrutați voluntari și așa mai departe, teatru de război. Și al treilea, prinț străin cu moștenirea tronului dinastic. Ce însemna asta? Că românii și cei care erau, eu știu, generația care a condus și această generația unirii, putem să-i spunem foarte bine, au gândit mai departe, considerând că un prinț străin dintr-o familie importantă a Europei, se gândeau la Franța, nu? Se gândeau la Anglia, chiar la Germania, cum a fost mai târziu, n-ar fi acceptat să fie vasal al sultanului. Deci deja unirea încă nu era făcută și deja se punea al doilea obiectiv, independența. Evident că aceste hotărâri ale adunărilor ad hoc au fost transmise marilor puteri, pentru că țările române în acel moment erau sub garanția colectivă a marilor puteri, care au înlocuit protectoratul rusesc, ceea ce a însemnat o mult mai mare libertate de mișcare în Moldova și în țara românească. Și în 1858 a fost o conferință la Paris a puterilor garante și s-a dat acea convenție de la Paris, care practic a ținut loc și de Constituție pentru Principatele Române. Dar Convenția de la Paris spunea așa: într-adevăr, unirea care să se unească și numele să fie Principatele Unite ale Moldovei și Munteniei, dar să aibă doi domni, două guverne separate, două adunări. Singurele... Iartă-mă puțin, nu spunea că să aibă doi domni. Că tocmai aici a fost chestiunea. Da, aici a fost chestiunea. Să se aleagă domn. Dar nu s-a specificat absolut deloc că este obligatoriu ca să fie persoane separate. Persoane separate. Și aici a fost meritul și poate să spunem că a fost și retenia lui Napoleon și mai ales a contelui Walewski, care au au elaborat acest document și care a permis ulterior ca să se realizeze acea dublă alegere a lui Alexandru Ioan Cuza. În principiu, atunci când s-a elaborat, așa se deducea doi domni. Singurele instituții comune era Comisia Centrală de la Focșani, care să elaboreze legile comune, și în alta curte de casație și justiție, care să fie organul suprem de judecată. Într-adevăr, la 5 ianuarie în Moldova este ales colonelul Alexandru Ioan Cuza și mergând cu actele, pentru că au fost adunări elective, deci au fost alte adunări separate de adunările ad hoc. Adunările ad hoc și-au realizat scopul și au fost alese acele adunări care să-l aleagă pe domn, adunările elective. În drumul lor dinspre Iași, spre Constantinopol, ca să ducă rezultatul la sultan cu propunerea lui Cuza, s-au oprit la București și Cogălnicianu i-a convins: stați, fraților, că aici nu se specifică faptul că cei doi domni trebuie să fie persoane separate. Și atunci începem să aplicăm acea politică a faptului împlinit, care se va mai repeta de câteva ori în istoria noastră în sens benefic și care ne vor aduce probabil mult mai multe succese. Vorbim și de independență și de alte etape în istoria noastră. Și atunci a fost ales la 24 ianuarie și în țara românească și acolo au fost discuții, că au fost și demonstrații de stradă, au fost și acolo presiuni ale forțelor unioniste, pentru că să nu credem că nici în Muntenia nu toți au fost pentru unire. Acum, paradoxal, în Muntenia a fost la 24 ianuarie situația mai grea. Pentru că în Moldova a fost până la anularea alegerilor falsificate. După aceea unioniștii au fost... După aceea unioniștii au câștigat teren și și-au impus punctul de vedere. Că practic, așa cum spune Vasile Boierescu, alegerea lui Cuza s-a făcut sub presiunea maselor populare. Exact, Deși într-un anume context astăzi se spune că această presiune a străzii nu are niște
valențe democratice, dar asta sigur într-un stat de drept care funcționează și în care funcționează instituțiile statului de drept. La vremea respectivă nu puteam să vorbim despre așa ceva în Moldova și în țara românească. Oricum, al dubla alegere a Alexandru Ioan Cuza a fost un simbol extraordinar în primul și în primul rând și pe urmă și-a avut în mod evident rolul pragmatic dubla alegere prin aceea că era un singur suveran în cele două principale. Este foarte importantă dubla alegere pentru că în momentul când Cuza a fost ales și din 1859 până în 1861, deci iată 3 ani de zile, el a acționat pentru unificarea treptată. Poșta, telegraful, telefonul, lucrurile mai simple, dar care au asigurat baza. A fost în 1861 conferința de la Constantinopol, prin care, într-adevăr, și Austria și Turcia au fost forțate să recunoască dubla alegere, dar doar pe durata domniei lui Cuza. Atât s-a obținut de la cele două imperii care stăpâneau teritoriul. Da, bine, acum Austria și Turcia, punctul lor de vedere, într-o anumită măsură, să spunem, conta oarecum mai puțin și era ceva, să zicem, auxiliar. Punctul de vedere important era cel al Marii Britanii, care oscila și care făcea un anumit balans între a recunoaște unirea și a nu o pentru că Marea Britanie era legată de Imperiul Otoman. Era legată de Imperiul Otoman și era legată de interesele ei coloniale, Egiptul, India și așa mai departe. Idee care va fi un fir roșu, practic, în politica britanică până la prăbușirea Imperiului colonial după cel de-al doilea război mondial. Sigur, ceea ce ai spus tu, ideea asta cu poșta, telegraful și toate celelalte, evident, când cineva se uită, poate părea o chestiune foarte simplă, o bagatelă. Dar nu a fost așa, pentru că ele practic au asigurat unirea deplină care s-a realizat în 1862 și când s-a schimbat denumirea din Principatele Dunărene în România și statul român a primit de fapt denumirea pe care trebuia să o aibă în mod, să zicem, în mod tradițional. Da, să spunem că la 24 ianuarie 1862 a fost prima reunire a Parlamentului Unit, în care, într-adevăr, s-a hotărât numele de România, s-a format primul guvern unic, condus de Barbu Catargiu și practic, această generație a unirii a început opera reformatoare. Deci a fost a doua etapă a unirii, care a fost foarte importantă și ea. Aceea prin care România n-a devenit numai un stat unit, ci prin reformele care s-au făcut, au devenit un stat modern. Deci statul român unit la 1859 a devenit un stat modern. De aceea se spune formarea statului național modern român, pentru că reformele lui Cuza au stat la baza acestui stat național modern. Bine, și la Barbu Catargiu să mai menționăm un lucru, să zicem, trist pentru istoria noastră, că el este cel dintâi prim-ministru al Guvernului României și în același timp este și cel dintâi prim-ministru asasinat. Deci pe care nici astăzi nu se pronunță despre cu exactitate în ce condiții și de ce a fost asasinat. Sigur că noi am încercat timp de o oră să aducem în prim plan acest eveniment semnificativ, să trecem în revistă timpul de la 24 ianuarie 1859 până la 24 ianuarie 2014 prin semnificațiile pe care le reprezintă acest act și așa cum bine ai spus, practic 24 ianuarie 1859 este începutul formării statului național român unitar, care s-a realizat în etape, este adevărat, dar nu este un
un caz singular în Europa, este și cazul italienilor, este cazul și al Germaniei și așa mai departe. Dar spre deosebire de Germania, scuză-mă, unificarea și unirea principatelor la noi s-a făcut pe cale democratică, pe cale pașnică, de când unificarea Germaniei sub Bismarck s-a făcut prin fier și sânge și ceea ce a urmat știm toți. Da, și nici Italia nu s-a făcut chiar pe cale pașnică, dacă ne gândim la Garibaldi, dar sigur că până la urmă tot un element pozitiv a fost și constituirea Germaniei ca stat unitar, cât și a Italiei. Și sigur că noi aducem omagiul nostru acelei importante generații care a realizat acest act semnificativ în istoria românilor. La revedere!